Bine ești cuvântat, Doamne, învață-ne pe noi în dreptările Tale. Soborul îngeresc s-a mirat văzându-te pe tine, între cei morți socotit fiind, și puterea morții Mântuitorule strigând, și împreună cu tine pe Adam ridicându-l, și din iad pe toți logosindu-i. Bine ești cuvântat, Doamne, învață-ne pe noi în dreptările Tale. Pentru ce miruri din milostivire, cu lacrimi amestecați ucenițelor, îngerul cel ce a strălucit la mormânt, a zis mironosițelor: vedeți voi groapa și înțelegeți că Mântuitorul a înviat din mormânt. Bine ești cuvântat, Doamne, învață-ne pe noi în dreptările Tale. Foarte de dimineață, mironosițele au alergat la mormântul tău tăguindu-se, dar înaintea lor a stat îngerul și a zis: vremea tăguirii a încetat, nu mai plângeți, ci apostolilor spuneți învierea. Bine ești cuvântat, Doamne, învață-ne pe noi în dreptările Tale. Mironosițele femei, cu miruri venind la groapa ta, Mântuitorule, au plâns, iar îngerul către dânsele a trăit zicând: pentru ce socotiți pe cel viu cu cei morți, căci ca un Dumnezeu a înviat din mormânt. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Închinăm-ne Tatălui și Fiului acestuia și Duhului celui Sfânt. Sfintei Treimi, într-o ființă, cu serafimii strigând: Sfânt, Sfânt, Sfânt ești, Doamne, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pe Dătătorul de viață, născându-l Fecioară, de păcat pe Adam l-ai mântuit, și bucurie Evei în locul întristării ai dăruit, și pe cei căzuți din viață i-a îndreptat la
tine, Dumnezeu și om. Aleluia, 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 slavă ție, Dumnezeule! Aleluia, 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 slavă ție, Dumnezeule! Aleluia, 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 slavă ție, Dumnezeule!